În cât timp dispar simptomele? E o diferențiere foarte interesantă aici între simptome și cauză, fiindcă, de exemplu, putem să spunem în felul următor. O boală autoimună, dăm un exemplu, da? O boală autoimună, sau de fapt, pentru subiectul acesta, orice fel de boală care e psihosomatică, are o componentă de manifestare, de simptome, și o componentă de rădăcină, de cauză. Și atunci, ideea este că strategia de tratament se împarte în o strategie care adresează doar simptomele și o strategie care adresează doar cauza. Un terapeut bun le folosește pe amândouă. Și asta este foarte important de reținut. Un terapeut bun le folosește pe amândouă. E foarte important ca pacienții să fie informați despre acest lucru, fiindcă altfel e posibil, fără ca ei să știe, ca terapeutul să adreseze doar simptomele. Și atunci ce se întâmplă este că abordarea este una axată pe ce se vede, ce se simte. E una foarte rapidă, fiindcă simptomele în sine pot să dispară destul de repede. Adică putem să vedem o dispariție a simptomelor în câteva luni de tratament și pacientul să creadă că gata, s-a vindecat. Și de fapt doar să fi trecut în stadiul latent boala sau dezechilibru pe care îl are. După care, mai devreme sau mai târziu, vor apărea declanșatori care să-i scoată din nou dezechilibrul pe care îl are la suprafață și pacientul să fie dezamăgit de faptul că, uite, a încercat și acupunctura și n-a reușit. Deci simptomele sunt relativ ușor de făcut să dispară. În contextul în care un tratament simptomatic e posibil, fiindcă sunt cazuri în care un tratament simptomatic nici măcar simptomele nu le rezolvă. Și atunci automat trebuie să trecem pe rezolvarea problemei, cauzei. Problema este că adresarea cauzei, respectiv cea care ne aduce potențialul vindecării, are un preț. Există o zicală, there is no such thing as a free lunch. Da? Și prețul nu este prețul ședințelor. Prețul este faptul că de foarte multe ori ședințele care adresează cauza scot la suprafață aspecte, zone din noi, din trecutul nostru, din traumele noastre care nu sunt deloc confortabile. Pot fi zone în care trebuie să dăm nas în nas cu vechi demoni de-ai noștri, da? Temeri, traume din copilărie, traume din trecut, emoții reprimate. Tratamentele care sunt pe cauză axate, din contră scot la suprafață aceste lucruri. Deci pot să agraveze temporar aceste simptome. Pacientului nu îi vor plăcea, nu îi vor fi confortabile aceste lucruri. Pe de altă parte, este singura cale de a rezolva efectiv problema. Și după aceea, după ce am scos problema la suprafață, urmează un tratament care să fie simptomatic și să adreseze ce a fost pus, scos din profunzime și pus pe tavă. Și atunci avem două strategii pe care le alternăm. Una în care scoatem din profunzime lucruri, ele încep să se manifeste, și alta în care rezolvăm simptomele. Și în momentul în care am făcut chestia asta, iar mai scoatem și iar mai rezolvăm. Este un proces care nu este în totalitate confortabil pentru paciente. Există un mic disconfort, fiindcă trebuie să treacă prin niște simptome sau niște acutizări. Dar este un preț foarte mic de plătit pentru faptul că nu doar că de cele mai multe ori își rezolvă problema pentru care a venit, dar rezolvă multe, multe alte probleme de care nici măcar nu putea să își imagineze că ar putea să-și găsească răspunsul cu acupunctură.